la canalul meu din nou. Păi și ajung să facem partea 1 din viața lui Lea. Și nu mint, am făcut genul asta de vreo 40 de ori. Deci da, haideți să intrăm fix în video. Și vă întrebați de ce am făcut asta de 40 de ori. Păi, Omizan îmi șterge filmările. Cumva și da. Acum hai să intrăm fix în asta e dimineața. Trebuie să-i fac tema. Deci, așa. Și gata. Am terminat. Trezirea. Ce este supărăcila? Trebuie să te trezești. De ce pare atât de tristă? Nu sunt tristă, sunt doar somnoroasă. Ok, am revenit. Să mă îmbrac. Să pun asta. Mama, tată, trebuie și eu. Ok. Uiteți. Punem ok. Iau eu farfurile. Ok, mica nene să gătești ceva, deci, după cină, adică după masă. Am terminat. Iau eu farfurile. Nu mă simt atât de bine. Nu, trebuie să mergem la spital. Da. Dar mai întâi trebuie să ne îmbrăcăm. Haideți, că trebuie... Ce pută capocazi. Haideți. Haideți, trebuie să ne grăbim. Mai bine. Stați puțin, trebuie să așteptați acolo. Ok. Ok, acum doar trebuie să te scanez. Felicitări, eu sunt o fată. O să numesc Stella. Deci, wow, este o fată sau un băiat? Este o fată. Și am o surpriză. Stați. Ce este? Copilul vostru... Trebuie să poarte ochelari. De ce? Păi a fost diagnostic cu o vedere proastă. Dar o să vadă bine? Da, dar are nevoie de ochelari. Ok. Gata, putii și bebelușul. Ok. Ne-am întors. Păi, și de ce poartă ochelari? Da, de ce poartă ochelari? Păi, am fost diagnosticată cu o vedere proastă. Și am luat suzeta asta și pizameluța asta. E puțin cam mare. Da, dar nu cape și pentru bebeluș. Sunt blocat în chestia asta. Gata, am scos-o.
Ne-am cumpărat timp tu ai fost acolo. Oh, ok. Să punem pe ea. Îi place. Știu. Acum haideți să mergem acasă. Am ajuns acasă. Da. Sper că s-a făcut și noapte, deci trebuie să punem pătuțe aici. Să-i scoatem ochelarii. Să-i punem pijameluța. Eu nu mă schimb. Dar eu da. Și eu mă schimb. A fost o zi minunată. Știu. Noapte bună, mamă, noapte bună, tată. Noapte bună, dragă. Da, noapte bună. Și noapte bună, Stella. Și noapte bună și ce speri, Cila. Știu. Mâna cealaltă. Păi, asta a fost partea 1. Sper că abia aștept să fac partea a doua. Sper că vă place. Ne vedem